Salut și bine ați venit la Azi Mănânc! În episodul de azi suntem în Singapore și vom merge la un restaurant care s-a deschis acum câteva zile și care este all the rage. Dacă vă place acest canal, nu ezitați să dați un like, share și subscribe și să apăsați butonul de notificări pentru a fi anunțați de câte ori apare un material nou. Și acum să începem! Bun, și care este treaba cu restaurantul ăsta, vă puteți întreba, și de ce este atât de aglomerat? După cum se poate vedea, este ceva coadă și sunt oameni care așteaptă și pe partea cealaltă. Este foarte aglomerat pentru că este primul, asta este cealaltă coadă, este primul restaurant de genul acesta din Singapore și este o ultima senzație din China, acest Yunnan's, și ca atare s-a deschis pe 5, cred, și de atunci este complet aglomerat absolut tot timpul și toată lumea se înghesuie. Veți vedea imediat care este faza. După jumătate de oră de așteptat în fața restaurantului și după ce Hazel a venit să ia bilet de ordine la ora 5:30, acum este ora 8 și 36 de minute, deci după 3 ore și jumătate și 3 ore, ok, matematica mea nu este cea mai bună, acum în sfârșit am ajuns la intrare, acum avem voie să stăm în așteptare aici la intrare, în așteptarea unei mese care urmează să se elibereze. Probabil cineva a plătit nota și acum urmează să elibereze locul. Arată destul de interesant și destul de animat. În sfârșit a venit rândul nostru. Am mai așteptat încă 5 minute, dar în sfârșit se întâmplă. Și evident că este super plin și super aglomerat. Toată lumea mișună peste tot. Și avem aici. Asta este barul cu sosul pe care îl plătești separat. Ok. Eram atât de preocupat să filmez încât n-am văzut unde a dispărut Hazel. Da, hai că o văd acum. Ta-da! Deci, ce este ăsta și ce se întâmplă aici? Cred că un pic de descriere nu strică în momentul ăsta. Acum că am ajuns aici. Deci ce se întâmplă în restaurantul ăsta sau preparatul principal al lor, este pește în acest bol care va deveni foarte fierbinte și încins. De undeva de sub el se bagă aburi și peștele este adus viu la masă și practic se gătește sub ochii tăi, cum ar veni. Și ai după aia acel pește de care te bucuri. Și în afară de asta este și hot pot. Hot pot, care este un alt concept chinezesc în care practic ai ca și aici ai un bol de supă pus pe o plită încinsă la masă și la care primești diverse cărnuri și legume pe care ți le fierbi tu și practic îți faci propria supă. Asta ar fi hot pot. Acum să vedem când primim un meniu și ce ne comandăm, dar clar o să luăm unul din peștii ăștia pentru că doar pentru asta am venit și pentru asta este locul faimos. E bine să vorbești chineză, aparent poți să comanzi mâncare și chestii de genul ăsta. Adevărul este că vorbesc și engleză, dar de vreme ce am un vorbitor de chineză și nu toată lumea vorbește engleză perfect, de ce să nu profit de ocazie?
Deci acum, dacă nu mă înșel, curăț acest bol cu aburi. Pare o metodă destul de ok, presupun, de a curăța. Trebuie să fie foarte multă presiune aici ca să iasă chestia asta cum trebuie. Și văd că a venit și peștele, care teoretic trebuia să fie viu, dar cred că nu l-au adus chiar viu la masă. Dar e cât de cât. A fost viu recent, presupun. Niște ceapă dacă dorim. Și acum toată zeama aia, peștele și cu zeama se acoperă cu pălăriuța asta. Se pune un prosopel ca să nu scape aburul pe margini, cel puțin așa presupun. Asta sau arată fancy. Și apoi o să dea drumul la abur, dacă nu mă înșel. Există și un cronometru, 4 minute. Deci în 4 minute peștele ar trebui să fie gata, fiind fiert la abur, rapid. Ia să vedem. Tanita! Tanita, de când n-am mai băut Tanita. Ceva îmi spune că la un moment dat o să înceapă să bage aburi în mod serios. Între timp au mai venit și alte chestii pe care le-am comandat, iar chestia asta a început să scoată aburi în mod mai serios. Cred că acum se și observă că scoate aburi. Și a venit acest bol de ciupercuțe care arată foarte, foarte, foarte drăguț și care practic le vom adăuga noi ulterior acestei supe pentru a o face pe placul nostru. Da, iar chestia asta a început să scoată aburi așa, cinstit. Ia să vedem, a mai venit ceva, au mai venit tăiței de ăștia pe care îi fierbem și niște legume pe care să le adăugăm la supă. Supa care este aproape gata, pentru că mai sunt 10 secunde, 7, 5, 4, 2, nu am fost la școală, nu știu să număr, aoleu, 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 aoleu. Gata, s-a terminat, s-a făcut ce era de făcut aici. Ia să vedem. Și acum vine nenea asta, ridică prosopelul ăla. Ar fi mișto să-ți pui prosopul așa după gât, acum că este proaspăt. Și acum avem această supă de pui care s-a gătit în fața noastră. Mai mult mi se pare un gimmick, sincer să fiu, nu. Un fel de gimmick. Dar de ce nu? De-abia s-a deschis, coada este super mare, trebuie să aștepți 3 ore ca să poți să intri, așa că de ce nu? Aparent recomandă întâi să bei supița și apoi să mănânci peștele și apoi să adaugi restul de chestii în mai multă supă sau ceva de genul. Așa că încerc supa, este făcută din 4 tipuri de ciuperci diferite. Și trebuie să recunosc că este destul de aromată. N-am mâncat până acum supă de ciuperci, dar are destul de mult gust. Iar Hazel tocmai s-a întors cu niște sosuri pe care le poți amesteca în supă, presupun. Nu prea înțeleg toată chestia asta și pare un ritual așa foarte complicat. Sucurile sunt comanzi odată și după aia primești refil nelimitat, ceea ce este drăguț. Iar acum, nu știu, am fost trimis în misiune să mă duc să-mi fac propriul meu sos. Așa,
Așa mi s-a recomandat. Dar, sincer, nu știu ce fel de quest e ăsta să-mi fac propriul meu sos, pentru că nu țin neapărat să-mi fac propriul meu sos și nici nu știu de unde să încep. Și avem chili powder, oyster sauce, vinegar, soy sauce, minced ginger, minced garlic. Ok. Bun. Hai că am găsit un bol. O să pun usturoi pentru că, de ce nu? Nu văd cum ar putea să fie un sos nașpa dacă are usturoi. O să punem niște alune pisate. Ce mai punem aici? Mai punem niște susan, sigur, de ce nu? Chinese parsley, nu mulțumesc. Coriandru și mai nu mulțumesc. O să punem niște ceapă verde, în schimb. Ceapa verde ne place. Așa cum ne place și să o dăm pe jos, pentru că așa e frumos. Ceapă verde cât cuprinde. Ce vreau să mai pun în chestia asta? Sos de susan. Ok. Să vezi ce prostie fac eu aici. Ce combinație din iad. Și specialty sauce. Arată picant așa. Să pun și niște de asta să fie. Și ce mai avem aici? Chili powder și sesame oil. Nu știu, foarte puțin de ulei de susan, așa de gust. Hai că l-am făcut și pe ăsta. Și la final, ce avem aici? Dessert of the day. Ok. Și fructe. Ok. Naiba știe ce am făcut aici. Combinația lui Satan. Dar măcar e făcută de mine, nu? Bun. Și acum că am amestecat toată minunăția asta, mi-am creat propriul meu sos. O să-l numesc sosul lui Eddie. Sunt chiar curios ce gust are nebunia asta. Deci este usturoi, niște ceapă verde, niște sos de susan, alune nu prăjite, alune pisate. Da, e bun. Nu știu ce să fac cu el. Încercăm niște pește cu combinația asta mea de sos. Ba, nu e rău. Ok, se pare că am nimerit aceeași rețetă ca și sosul oficial. A primit Hazel doar că sosul oficial are și coriandru, iar al meu nu are coriandru. Ca să vezi. Trebuie să spun că nu e rău. Mai greu este să pescuiesc peștele, că nu văd ce se întâmplă sub nivelul zemii. Aha, în sfârșit. Am nimerit o bucată de pește. Să mai încercăm și alți unghi. Sosul bucătarului. Destul de bun peștele ăsta și destul de bună combinația asta pe care am făcut-o aici. În ce înțeleg întâi trebuie să mâncăm peștișorul cu supa și apoi să ne mai aducă supă ca să ne fierbem și restul de chestii. Până în alta am făcut aici un sos special al bucătarului amestecat cu pește
și o să-l mănânc cu supă de asta. Genial, și pentru că am adăugat toate ingredientele în care am făcut sosul meu special și cu peștele ăsta se amestecă într-un mod absolut nemai încercat până acum. De ce să nu recunosc că până acum n-am mai mâncat așa ceva. Am și niște ciupercuți aici, tot felul de nebunii. Se topește în gura. Mă știu chinezii și ceva. Știi vorba, nu sunt proști degeaba. Cineva a venit să ne aducă refreshment la supă și să ne ajute să scoatem peștele la suprafață. Iar acum chestia asta o să înceapă să fiarbă și... Aha. O să înceapă să fiarbă, de unde și zgomotul. Și apoi o să adăugăm restul de vegetale. Ceva se întâmplă clar acolo. Ok. Bun, și acum că supa a început să fiarbă corespunzător, începem să turnăm ciupercuțele și alte vegetale. Și în timpul ăsta avem și peștele cu ce mai avea el aici, ciuperci și ăsta este ghimbir. Alea portocalii, în mod surprinzător, sunt tot ciuperci. Cartofi pe jumătate portocaliu, pe jumătate galben. Aia nici nu știu ce sunt. Cred că ne-a adus niște desert. Și alea sunt probabil niște frunze de spanac sau ceva de genul. Da, cred că e spanac. Ok, pasta o recunosc, salată verde. Yay! Ceva ce recunosc și eu, astea și ciupercile. Și cartoful, ce-i drept, și pe ăla recunosc. Și sosul special al bucătarului. Am încercat alte combinații de data asta. Mamă, chiar și niște roșioare. Uite ce frumos arată. Ok, am văzut cu ocazia asta și cum se curăță vasele astea. Ceva cu apă clocotită și cu o periuță. Și acum iese niște abur. Da, presupun că este destul de curat după tot tratamentul ăsta, mai ales că vine și prosopul ăsta care se curăță toată chestia. Pare destul de safe. Inițial mă gândeam că poate scot bolul ăsta afară, dar și-l spală cumva, dar se pare că nu se scoate bolul. Da, pentru că am intrat aici la 9 fără un sfert aproape, până ne-am așezat jos, și la 10, adică în 5 minute urmează să se închidă, o să ne dea restul la pachet. De-abia am apucat să fierbem supița, pentru că mare majoritate din timp ne-am ocupat să mâncăm peștele și supa n-a fost gata, așa că supa o vom lua acasă. Să mâncăm separat. Ceea ce e ok, măcar practic de mănânci de 2 ori de o singură. Cu o singură vizită la restaurant mănânci de 2 ori. Mai ales că e destul de multă supă în bolul ăla. Iar nota de plată cred că a fost ceva gen $84. Ceea ce înseamnă, mi-e greu să fac matematica în secunda asta, dar undeva la, hai să zic, 300 de lei. Cam 300 de lei. N-aș veni aici în fiecare zi, dar mai ales cu coada
care a fost. Dar, da, pentru o experiență merită, în mod sigur. Cam acesta a fost puiul făcut la bol de aburi de la Yunnan. Până data viitoare vă urez poftă bună și pentru moment vă spun la revedere!